Fraților, astăzi vreau să vă prezint mâncarea pentru iarnă, care o administrez porumbeilor pe timp de iarnă. Aceștia sunt porumbei de matcă. Și o să vă prezint și astăzi cum le fac o baie. Le pun și la matcă, și la femelele de zbor care sunt dincolo, și la masculii de zbor care sunt jos. Aici am femelele, le pun și lor de baie. Prima dată, haideți să vă arăt mâncarea pe care o dau. Aici sunt pregătite ligheanele pentru compartimentele acestea două. Cam aceasta este mâncarea. Mâncare cu multe semințe mici. Am băgat aici în ăsta ca să pot să filmez. Cam acesta este sacul. Această mâncare o să o dau, cred că decembrie, ianuarie și februarie. Și continui și în martie la zburător și la matcă, deja dau din martie mâncare pentru matcă, pentru pui, pentru creștere. Cam aceasta este mâncarea. Să revenim la baie. Am adus aici și apa. Am băgat aici și apa. Apă călduță, fără nimic în ea. Și acum băgăm în compartimente. Porumbei deja fac baie. Le place, e călduț afară. Nu e așa de frig. Mergem să le punem și la masculii de zbor. Le-am pus și la porumbei de zbor masculi. Acolo și femelele de zbor. La femelele de zbor aici o să fie un aerisitor. Trebuie să-l pun cât de curând. Azi de dimineață le-am dat mâncarea anume ce am cumpărat-o. Porumbei țin 20 de minute. I-am de la și 45, e și 51. Îi țin până la și 5 minute cu baia. Le place foarte mult. Le-am pus-o acolo la femele unde bate soarele. Se uscă bine. Le place să facă baie la soare. Aici avem lumina. Aici o să pun aerisitorul ăla și aerisitorul ăla și luminator și aerisitor. O să avem și la femele lumină. Aici vreau să umplu peretele ăsta cu odihnitori, că nu am. O să trebuiască să le cumpăr două hrănitori.
În apă nu le-am pus azi nimica și nici pe mâncare. În rest, în zilele săptămânii le-am pus drojdie de bere cu ulei de usturoi. Le-am dat proteine, Biotix pe mâncare, Sedocol în apă pentru ficat. Le-am dat vitamine în apă. Le-am dat și oțet de mere în apă. În fiecare zi din săptămână le dau câte ceva. Pentru că în 2 săptămâni încep tratamentele de iarnă cu ei. Îi las să năpurească complet. Acum mergem și la masculii de zbor să vedem ce fac și ei. Uitați cum stau. În baie le place foarte mult. Masculii nu prea vor să facă baie din cauza că li cam foame, să le dau niște mâncare, că lor n-am apucat să le mai dau. Le dau mâncare așa pe între ei. Deci cam atât a fost cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe și un share. Ne revedem data viitoare cu un clip nou.